Te salut! În videoclipul de astăzi vom diagnostica o problemă la ABS-ul acestei mașini. Problema este cu atât mai interesantă încât este o problemă intermitentă. Hai să vedem cum apare eroarea. În momentul în care pun contactul și pornesc motorul, apare această eroare. Deci, practic, avem o eroare atât la sistemul de ESP, cât și la sistemul ABS. Acolo este aprins martorul ABS. Nu știu cât de bine focusează. Da. Acolo este aprins martorul ABS. Așadar, așa se manifestă problema. Această eroare a apărut în mers. Partea și mai interesantă este că odată apărută eroarea, aceasta persista 4 zile la rând. După aceea a început să fie o problemă intermitentă. Așadar, hai să vedem cum putem diagnostica problema. Primul pas firesc este să facem o diagnoză la mașină și să citim codurile de eroare stocate în calculator. Am conectat deja testerul la mașină și acum urmează să citim codurile de eroare. Punem contactul. Mașina noastră este un Audi A4 din anul 2011 și practic vrem să facem o diagnoză la sistemul de frânare, mai precis partea de ABS-ESP. În regulă. Și acum primul pas este să citim codurile de eroare stocate în calculator. Primul cod, și anume 00285, se referă la senzorul de turații a roții față pe partea dreaptă și este o eroare permanentă care indică o problemă la circuitul electric. A doua eroare, 00473, indică faptul că avem o eroare stocată în calculatorul frânei de mână și ne indică faptul că trebuie să citim erorile de acolo. Așadar, în realitate, noi știm că această eroare a apărut în mers, a persistat 4 zile, deci timp de 4 zile la orice pornire a motorului aveam această eroare. Pe de altă parte, în ultimele 2 zile a devenit o eroare intermitentă. Hai să vedem cum putem diagnostica problema. Așadar, eroarea se referă la senzorul de la roata față dreaptă. Senzorul nostru este integrat în fuzetă. De la senzor avem un conector, după care urmează un cablu care conduce sus până în modulul de control al unității ABS, ceea ce, bineînțeles, se află în compartimentul motorului. Problema noastră poate să vină fie de la un contact imperfect de undeva, fie eventual o defecțiune intermitentă a senzorului, dar în caz extrem poate să vină chiar din modulul de control al ABS-ului, așadar nu excludem nicio variantă din acestea. Cum să procedăm mai departe? În pasul următor vom verifica integritatea cablajului, așadar cu lampa vom inspecta dacă nu prezintă rupturi, urme de uzură sau orice altă anomalie ce am putea găsi. Verificăm pe tot traseul cablajului. Până sus. Pasul următor vom desface conectorul cablului de la senzorul ABS și vom inspecta să nu prezinte urme de oxidare. Nu știu cât de bine se vede, dar arată foarte curat. Și la fel și înăuntru senzorul în sine.
Din păcate, între timp, eroarea noastră iarăși a dispărut. Iar acum ce doresc să fac este să încerc să reproduc eroarea în timp ce monitorizez în timp real ce citește senzorul de turație a roții. Pentru acest lucru deja m-am conectat cu testerul pe mașină. După cum se vede, nu mai sunt coduri de eroare, am reușit să șterg toate codurile de eroare, dar nu-i nimic pierdut, încercăm să reproducem eroarea. Așadar, voi accesa parametrii în timp real, voi învârti roata cu mâna și vom vedea dacă senzorul citește. După cum se vede, senzorul citește. Acum mișcăm un pic cablurile, încercăm să reproducem problema intermitentă pe care o avem. În continuare, senzorul nostru citește. Din păcate, în ciuda faptului că mișc cablurile, nu reușesc nicicum să reproduc eroarea. Senzorul citește corect. Reparația a durat mult mai mult decât m-am așteptat. Practic, surpriza a început cu faptul că atunci când am vrut să scot senzorul de turație original de pe mașină, n-am reușit și până la urmă s-a rupt. Așadar, din cauza acestui senzor, operațiunea a durat mult mai mult decât mă așteptam. Uite un exemplu cum poate să dureze o operațiune simplă, chiar și o după masă întreagă. Pe de altă parte, pe partea de cablaj n-am găsit nimic suspect, dar în schimb am găsit ceva interesant la senzorul pe care până la urmă l-am rupt înăuntru în fuzetă. Nu știu cât de bine voi putea reda pe imagine ce vreau să arăt, însă am găsit ceva interesant, aș zice un pic chiar suspect, și anume se vede o urmă de oxidare la borna senzorului. Mă refer la faptul că, numai un pic, încerc să mai focalizez un pic, nu știu cât de mult se vede, hai să încercăm din nou, așa, sper că se vede cât de cât. Cred că acolo există posibilitatea să fie avut un contact imperfect care, în funcție de temperatura exterioară, umiditate, de regulă făcea contact, dar ulterior a început să facă figuri. Așadar, sper că, înlocuind senzorul, voi scăpa de această problemă. În orice caz, voi merge câteva zile cu mașina, iar dacă problema nu mai persistă, după o săptămână, voi considera că, până la urmă, problema a venit din senzor. Uite, așa arată mașina desfăcută. Ca să ajung la senzor și ca să pot să scot cumva din fuzetă, a trebuit să dau jos apărătorul discului de frână, bineînțeles discul de frână, suportul de etriere, trierul în sine. Așa că am desfăcut un pic mașina, dar până la urmă am reușit, senzorul nou este acum montat. Am și confirmat deja faptul că funcționează, măsoară bine, deocamdată nu am eroare, dar bineînțeles faptul că am avut o eroare intermitentă care apărea când și când, nu pot confirma deocamdată faptul că, înlocuind senzorul, am scăpat de problemă. Dar ce am arătat mai înainte cu senzorul vechi, cu partea aceea oxidată, mă face să am speranțe serioase că până la urmă de la senzor a venit toată problema mea. Acum următorul pas este să asamblez totul la loc și după aceea, în timp, voi vedea dacă am scăpat sau nu de problemă.